Un cuplu tânăr din Belgia au parte de un copil pe nume Emi. A fost foarte prietenos cu un câine mare care este în familie de câțiva ani. Emi, în vârstă de doar un anișor, adoră câinele și câinele i-a răspuns fetiței cu aceeași dragoste. Au făcut literalmente totul împreună. Animalul a avut grijă de fetiță. Câinele s-a îndrăgostit de copil de îndată ce aceasta a apărut în casă, ceea ce nu se întâmplă atât de des. Câinele cu siguranță a considerat-o pe fetiță ca fiind cățelușul său. El îi aducea jucăriile ei preferate, tot timpul dorea să fie lângă Emi, dar cel mai interesant lucru este că acest câine dormea întotdeauna în camera fetiței. Când fetița era pusă pe pat, animalul de companie o urmărea și aștepta până când fetița adormea, iar dimineața părinții vedeau animalul de companie dormind liniștit lângă pătuțul fetiței. Într-un cuvânt, aceasta a fost o prietenie uimitoare între un animal și o fetiță, iar părinții au avut ocazia să vadă cât de neobișnuită s-a stabilit relația între copilul lor și animalul de companie. Dar într-o zi, cuplul tânăr a observat că fetița dormea foarte neliniștit în patul lor comun și cu greu se trezește când doarme în camera lui, a câinelui. Drept urmare, părinții au început să pună copilul acolo, dar se întrebau de ce se întâmplă asta. Oare câinele într-adevăr este atât de liniștitor pentru Emi căci ea pur și simplu nu se trezește în timpul nopții? Pentru a clarifica acest moment, belgienii au decis să instaleze o cameră video. Au ales un model care ar putea înregistra toată noaptea fără întrerupere, iar când părinții au aflat ce se întâmplă în camera copilului, au rămas pur și simplu șocați și în curând veți înțelege de ce. Trebuie să spun că animalul de companie al familiei belgiene era foarte mare, dar în același timp s-a purtat întotdeauna delicat și atent cu fetița. El niciodată nu a alătrat la ea, mereu a fost prietenos. Nu numai că atunci când copilul plângea, el încerca în toate modurile posibile să o calmeze, dar chiar dansa un dans entuziast pentru a distrage atenția fetiței. Și de cele mai multe ori asta chiar a funcționat. Într-un cuvânt, câinele știa să aibă grijă de copil. Împreună cu prietenul ei blănos, fetița râdea constant și era complet fericită. Părinții trebuiau doar să afle ce se întâmplă noaptea în cameră când nu puteau vedea acest cuplu prietenos. Deci ei au instalat camera și au pus-o să înregistreze. Dimineața, părinții s-au trezit și au început să facă activitățile obișnuite și iată că a venit timpul să vizioneze acea înregistrare. În acea noapte fiica lor a fost la fel de liniștită și calmă. Părinții nici n-au fost nevoiți să se ridice la ea, dar nu uitați că Emi are doar un anișor. Au conectat camera la un laptop, au încărcat filmările, iar apoi au început să le urmărească. La început nu a fost nimic interesant. Copilul dormea și cel mai probabil visa ceva. Câinele stătea întins lângă pătuț, iar pe la ora 4 dimineața a început să se întâmple cel mai interesant lucru. Părinții au văzut cum copilul se trezește și începe să plângă. Câinele îndată a venit la ea, el a sărit în picioare și a început să verifice camera. Când câinele s-a convins că nu este nimeni acolo și că copilul este în siguranță, s-a apropiat de Emi și a început să o consoleze. Câinele a lins fața fetiței, a dat din coadă, dar asta nu a ajutat. Și atunci câinele și-a dat seama care de fapt este motivul pentru care Emi plânge. A ieșit în fugă din cameră și a dispărut
dispărut pentru câteva minute. Amy a rămas de una singură și continua să plângă, dar nu la fel de tare ca imediat după trezire. Prin urmare, părinții nu au auzit niciun sunet, nu era atât de semnificativ și iată câinele s-a întors, dar ceea ce a făcut el este greu de înțeles. Părinții șocați au văzut cum animalul a adus biberonul în dinți. Da, câinele a ghicit că fetița plânge de foame, așa că a decis să corecteze situația în acest fel. A fost pur și simplu incredibil. Fetița a început îndată să mănânce și s-a liniștit imediat și apoi a adormit instantaneu. Câinele a fost literalmente o dădacă pentru fetiță. El nu numai că avea grijă de ea și o liniștea, dar câinele chiar și o hrănea pe fetiță. Nu puteau să creadă ceea ce au văzut. A fost cu adevărat incredibil. Părinții au înțeles că lipsa plânsului noaptea este direct legată de câine. Nu puteau să creadă ceea ce au văzut. A fost cu adevărat incredibil. Mama a postat pe internet videoclipul cu hrănirea neobișnuită și imediat a devenit viral. Dar cel mai interesant este că sub acel videoclip au apărut mai multe comentarii de la alte femei care au spus că și câinii lor au făcut la fel, doar că nu s-au gândit să filmeze asta. Și cât de norocoși sunt copiii care cresc alături de prieteni atât de minunați. Asta este tot. Distribuiți această poveste uimitoare și prietenilor voștri, scrieți comentarii și puneți like-uri. Ne reauzim în curând. Numai bine!